Salutare! Bine ați venit la un nou vlog Enjoy Family Travel. O nouă zi, bun dia! Da, cum se spune aici pe madeireză. Astăzi vom face turul insulei. E o zi specială pentru noi, o să vă spunem mai târziu de ce e o zi specială. Începem cu unul dintre punctele cele mai vizitate de pe insulă. Cel mai comercial, cel mai înalt deal, unul dintre cele mai înalte skywalk-uri din lume. Cabo Girau se numește. Haideți să vă arătăm cum se vede și să vedem și noi. Impresionant cum arată la 580 de metri, parcă, nu? Da. Pe acolo e ieșirea. Da, pe acolo. 2 euro, ați văzut? Multă lume. Program de funcționare între orele 9 și 20. Da, ieri am vrut să ajungem aici și era închisă poarta. La ieșire puteți să vă cumpărați un suvenir la suprapreț, normal dacă este unul dintre locurile comerciale și foarte bine vândute din Madeira. Pentru cei care aveți rău de înălțime, poate nu e recomandat. Puntea de sus se mișcă puțin, dar foarte puțin, dar dacă săriți pe ea poate se mișcă mai tare. Mergem mai departe, continuăm turul insulei.
Am plecat din sud, am ajuns în nord. Diferența ca și în Tenerife, dacă vă aduceți aminte, sudul deșertic, nordul mai verde. Aici sudul verde, nordul foarte verde. Distanța de 50 ceva de kilometri am parcurs-o într-o oră și ceva, de fapt o oră de la Cabo Girao. Suntem într-unul dintre locurile preferate mie, un teleferic, o telecabină. Știți că noi mergem, ați văzut videourile de la schi, ne place să mergem. Ăsta dă o senzație extraordinară, senzații tari. Haideți să vă arăt de ce. Ați văzut cum arată coborârea? Data asta a fost chiar liniștită, Da. având în vedere că vântul nu bate suficient de tare încât să... Apropo de vânt, v-am spus că este cea mai mare inclinație care am văzut-o la o gondolă. Apropo de vânt, haideți să vă arăt. Acum suntem la capătul gondolei și zicea Lavi că nu bate vântul. Merg puțin mai încolo și o să opresc microfonul ca să vedeți, să auziți cum se aude vântul. Cam așa bate vântul. Nu mai auziți? Da. Acum probabil că mă auziți mai bine cu microfon. Ce puteți face aici? Puteți face o plimbare. O să facem și noi plimbarea, vă arătăm imediat. Peisajul este spectaculos, după cum veți vedea în imagini, dar localitatea e mult spus, sunt câțiva oameni care au câmpurile aici și câteva case, le vedeți în continuare în imagini. Faină experiența cu telefericul. Da, Câteva interesantă. informații utile. Un bilet costă 5 euro de persoană, și copiii peste 3 ani plătesc aceeași sumă. Durata este de 5 minute. Verificați programul, e un program diferit vară-iarnă. Și cu o pauză clară de la 12 la 13. Da, temperaturile sunt mai joase în partea de nord. Așa că un pulovăraș Ar fi bine, o da. bluză, Jos la malul oceanului nu e neapărat răcoare, dar aici, de unde pleacă telefericul, sunt 17 grade. Da. Și noi am plecat de la 20 și ceva. Mergem mai departe în partea de nord.
la 10-15 minute de mers cu mașina de aceada de la Cruz. Lavi cânta cine are norocare. De ce? Pentru că am ajuns în Porto Moniz. Este un alt punct de atracție de pe insulă. Este un micuț orășel, destul de aglomerat și de aia vă ziceam de noroc, pentru că e puțin cam greu cu locurile de parcare. Noi am găsit un loc de parcare gratuit. În rest sunt foarte pline. Sunt multe parcări, dar sunt și foarte mulți vizitatori, așa că totul ține de noroc. Dacă vă uitați numai câte mașini intră acum și cât de plin este aici. Ce puteți face aici? Baie, în piscine naturale. Ați văzut în imaginile filmate de sus, deasupra de Porto Moniz. Gata cu băița la piscinele naturale. Dacă veniți la Porto Moniz, sunt două variante. O să le vedeți în imagini și pe cealaltă variantă. Totodată aici găsiți un acvariu care poate fi vizitat și în același timp aveți țestoase pentru cei mici, dacă vor să vadă țestoasele nu în mediul lor natural, dar plimbându-se libere. De asemenea găsiți acest lucru. Mergem puțin, vă mai arătăm câteva imagini din Porto Moniz și plecăm mai departe. Suntem undeva la jumatea distanței sau suntem în colțul opus locului de unde am plecat noi din sud. La 5 minute de mers cu mașina, nu știu, 5 km, ceva de genul. Da, suntem la Ribeira de Janel. Este un loc, din nou, super important, super turistic de vizitat, de neratat. Știți că vă spuneam ieri în Levade că sunt peste 3000 de kilometri, parte folosiți ca și agricultură, dar unele dintre ele sunt folosite și pentru a produce curent. După cum vedeți aici, este o centrală hidroelectrică. Haideți să vă arătăm de ce am venit la... Nu pentru asta am venit. Da, la Ribeira de Janela. Și nu să vedem rațele care stau pe aici. Bate vântul foarte tare, nu știu cum se aude în microfon. Bate vântul ca de obicei. Da, suntem în Madeira, parcă am fi în Fuerteventura. Haideți să vă arătăm ce este de aici de văzut. Motivul pentru care am venit aici se află în spatele nostru. Da, pentru stâncile astea superbe, da, priveliștea. Am citit că perioada când răsare soarele ar fi spectaculoasă. Noi nu o să prindem pentru că facem o oră și ceva până aici și nu o să ne trezim la ora 5 ca să ajungem aici, dar căutați, posibil să fie imagine să fie spectaculoasă în momentul în care răsare soarele.
Miradoro Veu da Noiva se numește locul în care am ajuns. De ce ne-am oprit aici? Pentru că aici e un loc în care se vede o cascadă spectaculoasă. Nu că n-ar fi multe cascade în Madeira, toate spectaculoase. Aceasta este priveliștea care o aveți de aici, de la Mirador, cu cascada din spatele meu. Una din... Am terminat plimbăreala la parcarea de la Mirador de la Noiva. Ce vreau să vă întreb este dacă mă ajutați, habar n-am ce sunt aceste fructe sau acești copăcei. Pentru cei care știți, ar fi utilă informația. Ne plecăm mai departe, mai avem timp, este ora 16 și ne mai putem opri în câteva locuri. Ruinele lui São Jorge, Sfântul Saint George, Sfântul Gheorghe sau Sfântul George la noi. Acesta este locul în care am ajuns, vedeți în imagini, aici se află o piscină naturală, un restaurant care are și două piscine cu apă dulce. În ocean, cine vrea să facă baie, după cum vedeți, valurile sunt cam mari. Toată chestia asta se află pe drumul dinspre Porto Muniz, Seixal, către Santana. Așa că dacă ajungeți, poate imaginile vă conving să vă opriți aici și să faceți o baie. După atâta plimbăreală, ni s-a făcut foame și v-am spus ieri că avem vreo 18 feluri de mâncare pe care vrem să le încercăm. Unul dintre ele se numește exact așa cum se numește restaurantul ăsta. Bolo do Caco. Bol do Caco. L-am găsit printr-un sătuc, mergem să mâncăm și povestim mai multe, să vedem ce. Da, uite, înghețată, cred că este făcută de ei. Da. Foarte fain. Ni s-au prezentat opțiunile. Espetada, eu am vrut să încerc, cred că sunt niște frigărui, dacă țin bine minte. N-am mâncat, dar am citit despre ele. Există mai multe... Bollo do Caco este ceea ce vreau neapărat să încerc. Sărbătoritul zilei. Și tu. Unul dintre sărbători. Am uitat să vă spunem, astăzi este ziua noastră. Happy birthday to nouă! Cei doi băieți, nu Da, și a mea. 2/3 din Enjoy Family Travels sărbătorește astăzi ziua. Până la hotărârea cu ce mâncăm, asta este priveliștea de sus de la restaurant. Se vede și farul la care am încercat să ajungem și data trecută, dar se pare că este închis și cu o priveliște asupra Atlanticului. Deci, Alcool de ziua voastră, ia. da, cine bea alcool de ziua noastră, noi sărbătoriții bem non-alcoholic. Cine conduce de ziua noastră? Nu, eu conduc. Astea sunt felurile de mâncare. Ce vrea fiecare. Te-am hotărât, vom mânca Bolo de Caco. Sună foarte urât în română, dar cred că este foarte bun. Ne-am comandat și 3 cocktailuri. Bineînțeles, sărbătoriții, cum am spus, non-alcoolic. Bețivan ca familie, glumesc. Alcoolic. Comandăm mâncarea și vă spunem cum este și vă arătăm.
Nu te atinge, nu te atinge, nu te atinge. Nu știu cum vor mânca voi așa ceva toate. Sărbătoriții au primit ceea ce au comandat. Așa arată bolo de caco. Este cu carne de vită, usturoi, cartofi prăjiți, pâinea despre care v-am povestit ieri în pauză, ceva cașcaval cu brânză, încă nu știm. Thank you, thank you. Lavi încă mai așteaptă, dar așa se întâmplă de obicei cu cei care beau alcool, nu? Ei nu mănâncă. Thank you. Arată demențial, probabil că și gustul. V-am spus că este făcut cu carne de vită. Locul în care am venit nu este un loc... porcușorul... Nu mai râdeți, că... Pardon, nu s-a auzit, că microfonul e mai mult către mine. Nu este un loc într-o zonă foarte turistică. Suntem într-un sătuc, tot în sau Horge, Sfântul Gheorghe, Sfântul George, cum îi zice, nu știu să traduc. Curg balele puțin, probabil trebuie să mă șterg, miroase demențial chestia asta. Nu știu dacă mai așteptăm până vine și mâncarea de la... Da, să începem să mâncați. Putem să mâncăm? Hai să nu fim egoiști, hai să așteptăm. Nu mâncați. La mulți ani, Dori. Cheers! Cheers! Lavi a zis că mănâncă o sălățică. Asta e sălățica. Și și-a comandat ceva carne. Asta este carne de vită. Uitați-vă cum se scurge de pe ea, deci cum arată. Și mirosul este extraordinar. Super! Se vede că sunt obosit. Nu știu cum ajung până la mașină, dar mâncarea a fost extraordinară. Ți-a plăcut? Da, foarte mult. Nu trebuie să mergeți în locuri fancy. Căutați chestii locale, dar v-am mai spus asta. Noi așa și puțin ne orientăm, a fost extraordinar. Da. Cum se numește ceea ce ai mâncat tu? Că era una de pe listă, Espetata. Frigărurile respective iară sunt tradiționale zonei Madeira și Azore. Vita super fain gătită, exact cum trebuie. Exact cum trebuie. Vă recomandăm cu drag localul, se numește Bolo do Caco. Nota 10 pentru ei. Sperăm să ajungem până la mașină. Bună a fost mâncarea. Acum ne mișcăm puțin. Ce îmi place la Madeira și e foarte interesant e faptul că acum poate să fie soare și bine și în câteva minute poate să plouă. Fără să fie frig neapărat, dar acum picură. Am ajuns în... Localitatea Santana. Nu Sfânta Ana și nu Satana, cum am zis eu până acum. Nu, Santana. Ce vom întâlni aici sunt niște case specifice acestei zone. De ce se și numesc casele specifice Santana. E un loc pe care vă recomandăm să-l vizitați. Sunt locuri de parcare, dacă nu, sigur se fac multe tururi. Este unul dintre obiectivele principale de pe insulă. Pe lângă casele pe care le veți vedea, există și un parc tematic cu aceste case, unde le puteți vedea și interiorul. În parcul tematic există și un lac pe care vă puteți plimba cu barca. Și sunt mai multe activități atât pentru adulți cât și pentru copii. Ora la care am ajuns noi acum este ora 19:30. Ei închid la ora 18. Vă arătăm acum casele tipice din Santana, care de asemenea sunt închise. La ora asta poate îl vom pune într-un viitor loc dacă mai avem timp. Rămâneți aproape, vă arătăm câteva imagini și cred că după aceea vom merge către casă, sau nu? Vedem. Încă n-am terminat turul insulei, mai avem câțiva kilometri. Mai avem de sărbătorit cu un tort. Da, tortul sărbătoriților. Trebuie să ajungem și la tort.
Și 3, 2, 1 și... Yeah! Cine să trăiască? Cine să trăiască la mulți Am ajuns la ani. finalul zilei. După 160 de kilometri și 12 ore. Da. Cred că vreo 3 au fost la volan. Am văzut multe, mai sunt multe de văzut. Impresionantă Madeira. Ați văzut că pe partea sudică există șoseaua aia cu multe tuneluri, două benzi. Se circulă mai repede. În partea de nord și traversatul dinspre sud înspre nord e mai dificil. Construiesc în continuare tunele. Nu știu dacă am mai văzut atâtea tuneluri niciunde pe unde am mai fost în atâția de puțini kilometri. Juni vrea să mănânce tort, cred că nu vă mai povestesc mai multe. Impresionant. Am făcut și baie. Astăzi am vrut să fie de ziua noastră să fie o zi mai ușor, adică n-am făcut un traseu mai dificil. De mâine încolo urmează și traseele. Dacă v-a plăcut, dacă aveți ceva întrebări legate de locurile care le-am văzut sau orice despre Madeira, uitați-vă și la celelalte vloguri. Vă mulțumim că v-ați uitat. La mulți ani, Dorian. Și ție, tati? Vă salutăm.